Magia sărbătorilor de iarnă a ajuns și în comuna Reculești din raionul Criuleni, odată cu aprinderea luminițelor de pe principalul brad al localității. Evenimentul a adunat adulți și copii deopotrivă. Cei mici au primit daruri de la Moș Crăciun și Alba ca Zăpada, aduși de caravană de Crăciun a echipei lui Ilan Șor, care vizitează localitatea al treilea an la rând. Entuziasmul copiilor a atins cote maxime de îndată ce bradul din localitate și-a prins luminițele, iar cerul a fost presărat de mii de steluțe ale focurilor de artificii. Salut! Minunat! E frumos, e foarte frumos. Foarte bine, chiar îmi place, mi-a plăcut foarte mult. Da, am dansat, ne-am distrat foarte bine. Mi-a plăcut tare cum s-a prins bradul. Aproape că în film. Pentru câteva ore bune și părinții s-au simțit copii și au savurat din plin atmosfera de bazm creată în centrul satului Răculești. Ne-a făcut așa o sărbătoare minunată, pe timp de pandemie nu prea am avut noi bucurii, dar în sat, în sfârșit, a venit și la noi bucuria. Ne bucurăm foarte mult de aceste sărbători, că este timpul de pandemie și vă spunem sincer, localitatea noastră chiar nu a ieșit nicăieri, chiar nu am avut așa sărbători. Acum suntem foarte bucuroși, foarte mulțumiți. Tonul petrecerii l-a dat primarul comunei Răculești, din care face parte și satul Bălășești. La noi de acum a devenit tradiție a treilea an, că la sfârșitul anului, la finele anului și începutul anului următor, facem inaugurarea pomului de Crăciun. Suntem foarte bucuroși că se adună copiii, pentru că suntem departe de oraș. Concomitent, luminițele de sărbătoare s-au prins în peste 40 de localități din țară, administrate de primari din echipa lui Ilan Șor. În total însă, caravana de Crăciun a trecut prin aproximativ 130 de localități din Moldova. Potrivit echipei lui Ilan Șor, pe lângă inaugurarea brazilor, au fost organizate programe artistice, lansate focuri de artificii și împărțite cadouri pentru 15.000 de copii.